Tragedia este imitația unei acțiuni nobile, o imitație făcută de personaje în acțiune și care, stârnind mila și frica, săvârșește purificarea acestui soi de emoții. Plăcerea tragediei provine din faptul că noi știm bine că este o ficțiune. Dacă ajungem să credem măcar un moment că morțile și trădările sunt reale, ele vor înceta din acel moment să ne mai producă plăcere. Tragedia își alege subiectele ca și comedia în viața oamenilor. De nenorocirile care s-au abătut asupra semenilor noștri ne face să ne temem că ceva asemănător ni s-ar putea întâmpla și nouă. Între evenimente să ne observăm pe acelea care provoacă frica sau care cheamă mila. Cazurile în care întâmplare emoționantă survine în sânul unei familii. Spre exemplu, asasinatul întreprins de către un frate contra fratelui său, de un tată împotriva fiului său, de către o mamă împotriva fiului său, de un fiu împotriva tatălui său. Acestea sunt cazurile pe care trebuie să le cercetăm. Pasiunea se naște mult mai ușor dacă există legături de sânge, de dragoste sau de prietenie între călău și victimă, între urmăritor și urmărit, între cel care chinuie și cel care suferă. Grandoarea se naște și mai ales atunci apogeul în lupta cu moartea și cu neantul. Adevărata tema tragediei este divinul! Însuși păcatul vieții, o manifestare a justiției eterne. O spaimă eliberatoare! În tragedie, totul degajă neliniște, frică, amenințare, exil și moarte.
Après la brasse, tout va sortir l'ouragan. Nombreuses leçons de modestie inscrites en vous par votre père, vous ajouterez celle-ci. Une troupe inconnue ne se fait apprécier qu'avec le temps. Quand il s'agit de jeunes étrangers, chacun tient prêt des mots méchants et rien ne vient plus vite en lèvres qu'un propos salissant. Nous, ceux qui ne sont pas en pareil destin, songez bien aux leçons paternelles. Mettez la modestie plus haut que la vie. Mes filles, la prudence doit être notre loi. Encore mieux que rempart, un hôtel est un infrangible bouclier. Ce tristă este sfata omului. Fericirea lui pare a fi un desen abia schițat. Vine nenorocul și ca un burete umed, dintr-o singură mișcare, șterge desenul. Da, simt cum mă năpădește mila. Ah,
E vreo, dar nu s-ar fer. Pe colon fiam de zepervie, leur frère pourtant, frère changé en ennemi. Pastere! Carne de pastere mâncând! Mai poate fi neprihănită? Și cum mai poate fi neprihănit bărbatul ce vrea să-și ia femeie peste voința ei? Și a tatălui care se împotrivește? Casa lui un deget amenințător, spunându-i nu intra. Cine auzind aceasta, cine dintre muritori se va mai lăuda că a fost sortit unui destin scutit de rele? De unde a sosit această ceată, purtând veșminte și legături de cap din țări străine? Aceste haine nu sunt ale femeilor din Elada. Eu sunt Pelasgos, căpetenia cea mai înaltă a țării. Domnesc peste întreg pământul. Hotarul meu este tăiat de valul mării. Rostește-ți numele repede. Spune-mi totul. Nu nos onoro te prădura sargien e de sandră vigenis fecond. Se pare că sunteți într-adevăr legate din vechime de acest pământ. Și tatăl vostru, rostiți-mi numele acestui tată înțelept. Danaos! El a un frer, ter de 50 fis, eșitos. Și cum te-ați cutezat să părăsiți căminul părintesc? Ce soartă rea s-a prăbușit asupra voastră? Roade pe laș, le malheurs humains ont des têtes multiples. Jamais les douleurs ne portent les mêmes ailes. Qui eût imaginé notre exil? Par horreur de
Aud gânduri și vorbe de nebuni. Ce semn de sminteală mai lipsește unor asemenea ruci? Ca de știre, nu dintr-o dată, pe nepregătite, veți cădea fără scăpare în năvodul năpastei, năvod împletit de nebunia voastră chiar. Sigur credeam, nemrânit răpaz, ofiste și tos. Cuvinte grele ați rostit! Ar însemna să prindem un război! Mă trec fiori când văd căzute pe altare umbrele acestor ramuri. El e teribil, la curudă zeu se plia. Eu unul nu pot să vă făgăduiesc nimic mai înainte de a le spune bărbaților cetății toate aceste întâmplări. Scritoarea-ți-te! Șerc sau control! Nu știu cum să vă apăr și să rămân nevătămat. Teama îmi cuprinde inima. Dacă feciorii lui Egiptos se stăpânesc asupra voastră prin însăși legea țărilor, cine ar putea să li se împotrivească? Oricât aș fi eu de puternic, nu pot să fac nimic fără popor. N-aș vrea cândva să mă învinovățească arginii zicându-mi: i-ai cinstit pe venetici, dar ai pierdut cetatea! Un gând profund, ca nu cumva să se abată peste țară vreun război de pedepsire. Și în același timp să nu vă dau urmăritorilor așa cum stați acum îngenunchiate lângă scaunele zeilor și să mă aleg astfel cu un oaspete copleșitor în casă, a tot nimicitorul zeu al răzbunării, ce nu-l sloboade din strânsoare pe mort nici în Hades. Nevoza în baza voară la Cipriant, alnebit de la justiți, antrele luat de l-hotel, pase mando, foriu cabal! Sașle, coacă-ti fas, teza neînvins. Noi ani de rele trece peste mine ca un fluviu. Plutesc în largul mării deasupra unui hău de chinuri, iar drumul de întoarcere nu-i leste de găsit și niciun port nu se îmbie nenorocirii mele. Da. Îmi trebuie un gând profund, mântuitor, salunic în adâncul lui ca un scufundător, cu ochiul limpede, neîmbătat de vin. Am cugetat temeinic, însă m-am împotmolit la mal. Corabia mi-e calovită de un grind. Nevoia mă silește să încep un greu război sau împotriva unora sau împotriva altora. Și nu e, nu încape
nicio dezlegare fără suferință. Așadar, bătrâne, tată al acestor fecioare, ia iute ramurile acestea și depune-le pe celelalte altare ale zeilor noștri, ca oamenii cetății, văzând în semnul străinelor sosite aici ca rugătoare, să nu-mi arunce vorbe de ocară. Norodul este cârtitor cu stăpânirea. Fiți fără grijă voi! N-am să vă dau păsărilor de pradă! Chema voi sfatul oamenilor țării ca să obțin de partea voastră bunăvoința obștii. Apoi, pe tatăl vostru îl voi învăța ce trebuie să cuvânteze. Ciudatei priveci. Văzură cu scârb o ființă ciudată în bine întrăsături omenești, parte juninca, parte femeie.
Minune-i lăsămuți de uimire! Săreasta, ce neam! În ce colț al lumii am fost aruncată năpăstuita de mine? Ce fără de legi plătesc? Tăunul mă-mpunge din nou, sărmana de mine, mă vânează de dincolo de moarte, mă face să rătăcesc singură pe nisipuri la marginea mării. Vai, încotro mă târăsc rătăcirile mele trecute. Să vedem mai întâi ce este suferința ei, să ne vorbească ea însă și despre suferințele care au nimicit-o. Să ascultăm povestea fecioarei cu coarne de vacă. Fără încetare, în odaia-mi de fecioară pluteau vedenii, noapte după noapte. Și cu vorbe strani mă sfătuiau astfel. O, fată copleșită de noroc, de ce să-ți ocrotești atâta vreme fecioria când ai putea să dobândești cea mai înaltă însoțire? Sub săgeata dorului de tine arde Zeus. El vrea cu tine să împartă căile Chipridei. Să nu respingi nunta cu Zeus, copilă, ce aleargă de grabă spre Lerna, în pajiștea ierboasă unde pasc turmele de vite ale tatălui tău, pentru ca setea ochiului divin acolo să se potolească. Iată ce vise mă cercetau sărmana în fiecare noapte, până când am îndrăznit să-i dezvălui tatei vedeniile arătate în somn. Tatăl meu m-a surghiunit și m-a alungat din casă și din țară, făptură închinată zeilor, liberă să rătăcesc până la marginile de pe urma ale lumii. Pe loc, înfățișarea mea și mintea mea s-au preschimbat. Mi-au răsărit, vedeți prea bine, două coarne și înțepată de un tăun. Cu gura ascuțită m-am repezit în sărituri nebune către Lerna, de streche asmuțită, sub biciul zeilor alerg din țară în țară. La hotarul țării, la cura și vărsarea Nilului, există un oraș, Canobos. Acolo Zeus îți va readuce în matcă duhul rătăcitor prin punere de mână mă, abia cât să te atingă. Vei naște un fecior, Epafos cel alb, numit așa în amintirea celui care l-a adus pe lume. Zeus, el va moșteni din roadele pământului udat de larga curgere a Nilului. 5 generații după el, un neam întreg urmaș al său, 50 de fete, fără voia lor, se vor întoarce în Argos, fugind de verilor apriliși să facă nunta. Un tremur, o năvală de nebunie mă arde și vârful de lance neînroșit în foc al strechei mă sfredelește. Cugetul tulbure amestecat se spate în talazul cumplit al năpastei. Cel ce pătruns cu deasilea în atac de fecioară, la răul săvârșit nu mai găsește leac. Tot astfel pe cel cu mâinile pătate de sânge, nici răurile toate unindu-și apele, nu-l poți spăla de păcat. ¡Mésalo! ¿Qué?
décisive. Nous aurons la résidence en ce pays libre et protégé contre toute reprise par un droit d'asile reconnu. Nul habitant, ni étranger ne pourra nous saisir. Use-t-on de violence, tout bourgeois d'Argos qui ne nous prête aide est exilé par sentence du peuple. Ah, ah. Voici donc le prélude des violences.
zeșitos. Le veți lua cu voi doar dacă ele vor pleca de bunăvoie, când veți găsi temeiuri de înduplecare izvorâte din evlavie. În adunarea țării, într-un singur glas, am hotărât nici când să nu lăsăm o ceată de femei în voia silniciei. Și acum, pieriți din ochii mei cât mai degrabă! Sașelor! Împrăștiindu-și viețile în bătălii. La victoare, la conchete, visele făcute mari. Bărbați veți întâlni și în această țară și care nu beau vin făcut din ors. Prière, sacrifice et les passions commandent des dieux d'Olympe, car sans se partager tous ont été nos sauveurs. Destule locuințe, sunteți libere să vă alegeți tot ceea ce vă va plăcea. În câmpul erorii se recoltează moartea.
tout en cas ne pas me couvrir de honte. Vous possédez cette jeunesse qui attire les yeux des hommes. Le tendre frimeur n'est point aisé à protéger. Les bêtes s'y attaquent tout comme les hommes. Ne lui sont pas en pareil destin. Songez bien aux leçons paternelles. Mettez la modestie plus haut que la vie. La chasse d'Artémis jette sur cette troupe un regard de pitié. Afin que ni l'hymen ne nous vienne ployer sous le joug de Cyprien. Chère fille de Zeus Artémis, clémente à qui implore ta clémence, laisse tomber sur moi de ton visage austère un regard assurant mon salut. Que les enfants d'une auguste mère échappent aux embrassements des mâles, libres d'hymen, libres de joug. V-am dat de știre, nu dintr-o dată pe nepregătite, pe scădea fără speranță năvodul năpastei, un năvod împletit de nebunia voastră chiar. Veți nunți și voi până la urmă, ca femeile dintotdeauna. Resimt cu teamă pentru Danaide, vânt potrivnic, grele chinuri și războaie sângeroase. Cum de-au avut prigonitorii parte de plutire bună? Grabnice adieri însoțitoare. Soarta se va împlini mereu. Nu se poate trece mai departe de gândirea nepătrunsă a lui Zeus. Oamenilor le-a deschis cărările înțelepte și le-au rânduit o lege. A suferi spre a înțelege. Chiar și în adâncul somnului, când în fața inimii muștește chinul remușcării, îi năpădește fără voia lor înțelepciunea. Acesta-i darul hărăzit de zeii aflați la cărma sfântă. Veți mânti și voi până la urmă,
ca femeile din întotdeauna. Urmați-vă calea, nu știți ce vă așteaptă. Voilà d'abord mes visions nocturnes. À ses yeux, il regarde le sombre du dragon sanglant. Bărbaților să poarte războaie, dărâmâne, tereze, să se ciocnească în vraiștea luptelor de călăreți, să răstoarne cetăți. Acum, voi cu toții, veniți să vă apărați cetatea, copiii și gria, scumpa noastră maică! Oh, Glee!
așezare în care se vorbește adevăratul grai, Eli. Lor de zei. Thank you.
și cum. Helas! Io grande son ces mots. Tel vainqueur fait des prisonniers. Tel autre, tu. Ailleurs, on a senti la fumée soumis la ville entière. Arrêt souffle furieux, tentant les hommes, violant tout ce qu'on révère. Et voici des bruits sourds par toute la ville. Le guerrier s'appelle sur la lance du guerrier. Les rachissements sanglants des nourrissons élèvent leur plainte enfantine. Partout leur acte, frère de la poursuite. Un billard aux mains pleines croise un billard aux mains pleines. Un billard aux mains vides appelle un billard aux mains vides pour se procurer un complice.
Cele multe se stârnesc din mare, din uscat se iscă multe, pentru cei sortiți fieirii, când dăinuiesc prea mult pe acest pământ. Ruina se vădește a fi vlăstarul îndrăznelii nepermise. În plină noapte va izbucni nenorocirea cu valuri potrivnice.
dont pas le réglera comme il convient avec l'aide de Dieu. Du destin! Și acum, fiindcă voința ta vrea să făptuiască, hai, luptă-te cu soarta! În câmpul erorii se recoltează moartea. Să nu părem părtași la acest omor.
crima s-a săvârșit. De quel cœur cruel le destin s'est abattu sur ma race. Non. C'est le tombeau de mon tombe qui fonde ici mon tourment. Ah, les voilà. Les chiens irrités. Les voilà qui fourmillent. Les voilà qui fourmillent. Les voilà. Sânda nu zăbovește, de neabătut rămâne sfârșitul.
pământul se scude. În adâncuri tunetul muge. Fulgerul scapără învăpăiat șerpuiri de foc. Se rotesc vârtejuri de pulbere, țâșnesc suflări furtunoase, se ciocnesc între ele război de sălbatice vânturi, iar marea se amestecă cu cerul. Aceasta este mijeria trimeasă din partea lui Zeus. Ai săvârșit și fapta cea de pe urmă, ce nu va fi dată uitării, vărsarea sângelui cu neputință de spălat. S-a îmbătat! S-a îmbătat cu sânge omenesc ceata petrecăreață, ca să-și atâțe îndrăzneala tot mai mult! E încă proaspăt sângele pe mâna ta, de aceea ai simțit în inimă o tresărire. Ai, neam furios, lovit de zei cu nebunie și urât năprasnic de nemuritori, îngrămat în lacrimi, blestemele s-au împlinit! O sânda nu zăbăvește, de neabătut rămâne sfârșitul. Muritorii se cuvine să primească mâhnirile trimise lor de zei. Oribla din! Oribla voară de sezion în spectacul qui me rejette hors de moi-même! Si horrible que me voici là, impuissant, incapable de me tenir droit! Qui l'ensevelira? Qui chantera son drain? L'oseras-tu, toi? L'oseras-tu après avoir tué ton époux, l'accompagner de tes lamentations? La voix me prend au maraison sur le corps. Un froid cruel enveloppe mon cœur. Uneori e prienică teama care veghează în inimi. Ea trebuie pururea acolo să zacă. E bine să înveți înțelepciunea la școala durerii. Nu s-a tot avut și lor de sărit. Teribil bine pur le zavoară să vă poată. Când zăbovește, de neabătut rămâne sfârșit. Pedeapsă e scris în legile divine. Je ne sais où j'en suis. Tout pensée sur échappe à mon angoisse. Tourne cancrul ma maison. Deja c'est un deluge. Pe tine, bătrâne, te las cu bine. Chiar în vârtejul relelor, dă-i
sufletului veselia cea de toate zilele, căci pentru morți bogăția nu mai are niciun preț. Totul se învață, doar să îmbătrânească timpul. Sacrificiile noastre. Încă vie mă voi ospăta din tine. Thank you.
Tout approche m'emplit de crainte. Pardon, qu'êtes-vous? Ne fais rien. C'est une troupe amie. Si tu acceptes le leçon, tu se seras de rechamper contre les lions. Nu trebuie să-ți cuprindă sufletul. Destinul tău este să fie eliberată, iar destinul meu este să te eliberez. Această rugătoare și-o voi mântui. Adieu! Adieu! Quelle grâce vient donc de m'accorder le ciel? Ai în fața ta pe cel pe care îl reclamau
visele tale. Eu sunt. N-o căuta un muritor. Alors, pourquoi t'arderas tout ma pan? Nu-ți fie teamă. Totul îmi va părea ușor. Si tu le vezi în si. Teama nu trebuie să-ți cuprindă sufletul. Lașo-a penetra moi et me tire de larme. Tu prea te grabă, gem, și prea te neacă plânsul. Je suis heureuse. Oh Dieu, j'abandonne ma vie. Atunci, atunci cazi în genunchi. Mă voi pricepe să găsesc puterea de a te elibera de toate spaimele tale. Vezi, teama s-a risipit. Teama s-a risipit ca și când nici n-ar fi fost. S-a risipit. Les brises qui s'enlèvent de la terre, de l'onde marine ou du ciel, viennent aux rayons d'un soleil propice souffler sur ce pays. Que la riche fécondité du sol et des troupeaux jamais ne se lasse de rendre ce pays prospère. Que la semence humaine y soit protégée. Je vois enfin la lumière. Decât le-au fost ticăloșite, pedepse ce nu sunt încă istovite. Abia dacă-i turnată temelia casei lor de chinuri, această casă se va ridica într-una. Mă
Ormanele de oase vor face oamenilor cunoscut că niciun muritor nu trebuie să aibă gânduri și simțiri ce-i sunt peste măsură. Când dă în pârgă spicul rătăcirii, secerișul aduce drept bucate doar în lăcrimare. S-a irosit prea multă vreme. Haideți, Danaide, coborâți sub pământ.